Bună dimineața! Aici suntem lângă pista de bicicletă Via Veneția și vom merge să vedem un castel și peșterile. Inițial trebuia să mergem toată Via Rona de la Lyon la mare, dar se anunță călduri foarte mari zilele astea, până la 38-39 de grade, așa că am schimbat planul. Ne-am localizat aici în mica localitate Jonquière, lângă Orange, și de aici dăm raiduri fulgerătoare cicloturistice în zonă. Deci pornim în sens invers față de data trecută, nu mai mergem la Orange, ci spre Carpentras. Această pistă este construită în mare parte pe fosta cale ferată care lega Orange de l'Île de Sorgue. Iar vechile gări, ca și cea din Jonquière, au fost transformate în locuri de popas pentru cicliști. Zona este plină de vid și pe alocuri sunt și livezi de măslini, iar acolo, foarte departe, dar nu știu dacă se vede pe cameră, sunt niște creste de munți numite Les Dentelles de Montmirail. Și mai departe se vede prin ceață muntele Ventoux. Poate avem norocul să-l vedem mai bine mai târziu. Și vechea gară din Loriol, transformată în birt. Deci trecem și pe centura ciclistică a orașului Carpentras. Și aici o luăm din nou spre Via Veneția, Pernes-les-Fontaines. Traseele astea de bicicletă te cam scot din orașe și sate, din păcate într-un fel, dar ce-i drept pe aici prin sate se circulă foarte mult cu mașina prin centru, pe străduțe înguste, încât mersul pe bicicletă devine câteodată problematic. Deci back in business pe Via Veneția, in the middle of nowhere. Cât vezi cu ochii, ca în Australia, întinsă, dreaptă. Pernes-les-Fontaines, unde vom intra în centrul satului.
și ceva bălci azi. Este un festival de artă. 2 euro. Ceapa. Cam scump. Bă, da, scumpe. Jusqu'à maintenant, on faisait 25. C'est un biscuit, d'où le nom. C'est un biscuit qui accompagne bien les crèmes glacées, les salades de fruits. Oui, c'est du brebis des Pyrénées. Mélange chèvre et brebis. Celui-là, c'est chèvre et brebis. Oui. Celui-là, c'est Pardon, chèvre et brebis. Deci, ulei de măsline, jumătate de litru, 15 euro. 2 litri, 50 de euro. Aoleu. Nu mi-ajung banii la piața asta. Si tu veux quelque chose, Da, asta dă mai ieftin, 1,80. Roșiile. Și acum o intrare triumfală în oraș. Și după acest mic orășel medieval, back on the via Veneția, mai avem puțin până la castel și peșteri, la Tuzon, 9 km jumate. Mergem pe un drum de țară până la Tuzon, unde se găsește peștera și castelul. Sper să fie un drum liniștit, așa pare. Și deja se vede în zare castelul. Cred că sunt mai degrabă niște ruine ale castelului. 30 de kilometri în cap. Și nu o să urmez indicațiile lui Comut, care vrea să mă bage în partea aia. Deci este un indicator pentru mașini ca să ajungi la castel. Sper să nu mă rătăcesc. Și Google-ul zice tot pe aici. Vedem ce o să fie. Iată așadar că este un drum cât de cât. Cred că și celălalt era la fel. Vedem dacă putem urca. Oricum mi-am uitat cheia de la lacăt, așa că nu pot lăsa bicicleta nicăieri. Deci o să fac cale întoarsă, pentru că am vorbit cu niște localnici și mi-au zis că drumul acesta e cam mai mult pentru mers pe jos, sunt pietre mari și s-ar putea cu mountain bike, dar nu, chiar și cu mountain bike este aproape la limită. Deci Comutul se pare că avea dreptate. Oamenii mi-au zis că prin sat cărarea e mai bună, deci cărarea inițială a lui Comut. Mergem după Comut. Deci indicatorul era mai mult pentru această parcare, de unde oamenii pot să-și lase mașinile și apoi să urce pe jos. Deci revenim la oile noastre.
Acum mergem pe unde a zis Comut, să vedem. Deci am trecut de o barieră care interzice accesul vehiculelor cu motor și acum aici un drum o ia spre ăla în sus, spre castel. Ăsta cică merge la peșteri, dar nu o să mă duc eu pe aici. Există și alt drum mai bun. Hai să vedem. Împingem deocamdată, dar e asfalt încă pe jos și beton. Și iată că am ajuns și la castel. Este un loc de odihnă. De satul. Uite-l în toată splendarea lui. Lasă bicicleta. Calul se va odihni puțin. Hai să vedem ce este și de castelul ăsta de 1000 de ani. Deci la intrare că era vorba de o mănăstire înconjurată de 3 rânduri de ziduri. Deci aici este curtea vechii mănăstiri, înconjurată de clădirile unde trăiau călugării benedictini. În centru era bazinul care permitea călugărilor să adune apa de ploaie. Ea are o formă de pară, măsoară 5 metri în adâncime și 4,7 metri în diametru. Biserica castelului, care e deschisă în prima și a treia duminică a lunii. Și am ajuns și la grote. De localnicii au ieșit la picnic. Acum trebuie să-i găsim pe ceilalți membri ai echipei. Bonjour! Qui est ici? Hein? Oh, ce greu e cu bicicleta aici. Deci am ajuns la peșteră exact la ora 12 fără 3 minute. Deci am ratat vizita de la 12, dar am luat bilete pentru 12 jumate. Acum mergem să ne adăpăm cu o înghețată de aici și așteptăm. C'était une carrière. Et donc les gens qui y travaillaient, en fait, ils récupéraient le calcaire, tout simplement pour empierrer les routes de la région. Et en fait, c'est en janvier 1902, suite à un tir de mine qui a eu lieu donc, dans cette carrière, que la grotte a été découverte. Alors cette grotte a été découverte juste au-dessus de la porte par laquelle nous sommes rentrés. C'est pour ça que le plafond il est un petit peu surélevé. Donc auparavant, il y avait un tunnel qui continuait juste au-dessus de vos têtes, qui aujourd'hui n'est plus visible, tout simplement car cette partie de la grotte a été aménagée pour les visiteurs. Mais si vous regardez juste ici le petit trou là, en fait ici c'est la continuité du tunnel par lesquels sont passés les premiers ouvriers. Donc vous pouvez voir qu'ils n'étaient pas bien grands quand même. Alors heureusement pour vous, je ne vais pas vous demander de ramper dans la grotte aujourd'hui, c'est pas prévu. Hein. On a un beau chemin qui est dédié pour vous. Voilà, donc tout ce que vous allez voir dans la grotte aujourd'hui est bel et bien naturel, à l'exception du chemin, des rambardes et des lumières. Non,
Hein, donc en fait, ce morceau de silex, il faut savoir qu'il pèse tout de même entre 350 et 400 kg. Donc c'est pas rien. Je vous rassure, il n'y a pas de risque qu'il vous tombe sur les pieds aujourd'hui. C'est pas prévu malgré le fait qu'il tienne uniquement grâce à ce morceau de calcaire que vous avez juste ici. Alors comme quoi, il ne faut pas sous-estimer le calcaire qu'on a sur les parois de douche à la maison. C'est pas posé sur la largeur avec l'eau qui va se jointer sur les parois. Donc ça va se transformer en carotte. Et donc lorsque la partie épaisse de la carotte rejoindra le plafond, ça formera ce que vous connaissez tous, les stalactites.